Salutare! Astăzi o să vorbim despre generalul Emil Străinu. Actualul război ruso-ucrainian, început oficial în dimineața zilei de 24 martie 2022, în care se pare că sunt implicate forțe ce doresc să tărască învâltoarea conflictului întreaga Europa, apoi tot mapamondul, ducând spre al treilea conflict mondial. Acest conflict poate avea urmări incalculabile pentru întreaga planetă, putând duce printr-un joc al ambițiilor absurde până la extinția civilizației umane. Plecând de la ipoteza proiectului Rază Albastră, mulți teoreticieni ai conspirației sunt de părere că în curând elita va manipula pământul și civilizația umană printr-un eveniment major planificat. Există mai multe scenarii posibile, dar unul dintre cele mai discutate este cel al unei invazii extraterestre sub steag fals. Mulți consideră că acest eveniment, cu care vor instaura noua ordine mondială, a început deja, dar lipsește acel ultim pas pentru a controla întreaga populație, lucru se pare confirmat de fostul agent FBI de Souza. În timpul unui interviu acordat lui Michael, de Souza a făcut niște afirmații șocante, dintre care cea mai înfiorătoare a fost despre vechea arcă spațială, care se află de fapt în Ucraina și pe care Rusia vrea să o recupereze. O altă afirmație surprinzătoare a fostului agent FBI se referă la frecvența aparițiilor OZN. Acesta este sigur că de acum înainte UAP-urile, o nouă denumire a OZN-urilor, vor fi văzute din ce în ce mai des. De Souza spune că va exista chiar și o luptă împotriva aeronavelor pământenilor, după care extraterestrii își vor manifesta ostilitatea împotriva populației. Fac apel să le arătăm oamenilor că au ce le trebuie pentru a merge mai departe și a evolua. Prima și cea mai mare minciună despre lună, care este o structură cosmică artificială, a fost dezmințită. Acum trebuie să ne trezim propriile capacități supranaturale. Apoi aceste abilități trebuie legate de credință. Credința și abilitățile supranaturale vor determina în acel moment totul în viață și nu numai. Vorbind despre proiectul Blue Beam, de Souza a afirmat că acesta este legat de NASA și de ONU. De asemenea, el a mai făcut dezvăluiri și despre Men in Black, nava mamă extraterestre, portaluri temporare și despre faptul că luna este o structură artificială. Generalul Emil Străinu susține că l-a cunoscut pe Vladimir Putin. În fișa mea de personal scrie că vorbesc franceza, engleza și rusa. Fiind ofițer de radiolocație, cunoașterea limbii ruse era obligatorie, tehnica militară pe care o deserveam fiind exclusiv sovietică. Apoi ofițerii de radiolocație îi însoțeau pe rachetiști antiaerieni la tragerile de luptă reale din URSS, din poligoane. Pe Vladimir Putin l-am întâlnit prima dată în perioada când era șeful guvernului Federației Ruse, cu ocazia unei expoziții tehnice de la Moscova. Am avut ocazia ca timp de o oră să fac parte dintr-un grup de specialiști participanți la acel eveniment tehnico-științific care s-a întreținut pe subiectul expoziției cu Vladimir Putin la cererea acestuia. Este un tip cu construcție fizică de sportiv, foarte mobil, vioi și adaptabil la situații de dialog diferite, deosebit de inteligent. Aflând că sunt român, mi-a spus că este un admirator al lui Dimitrie Cantemir și al lui Ștefan cel Mare, un prieten din Republica Moldova. I-a menționat că sunt ofițer de radiolocație și atunci Putin a zis, citez, memorie, aveți o meserie grea, dar foarte frumoasă, voi faceți ca și pe timp de pace și pe timp de război, să fie ordine în spațiul aerian. Suntem suma gândurilor și a credințelor noastre, credințe care au fost plasate în mintea noastră de părinți, școală, prieteni, filme, societate, de obicei fără acordul nostru, sau mai precis, fără să fim conștienți de asta. Toate aceste credințe și condiționări formează tiparul. Tiparul care, repetat la nesfârșit, ne va crea iluzia vieții. Spun iluzia pentru că viața începe cu adevărat în momentul în care ieșim în afara tiparului. Și primul pas pentru a evada dintr-o închisoare este să recunoaștem și să înțelegem că suntem prizonieri. Astfel nici măcar nu vom încerca să evadăm. Suntem liberi? Nu, este o mare iluzie. În realitate suntem doar niște muncitori. Știm cum funcționează lumea în care trăim? Nu știm. În realitate, marea majoritate a românilor habar n-au ce se întâmplă în jurul lor. Dar nici n-ar fi în stare să facă față psihic adevărului. Suntem conduși de oamenii politici pe care îi vedem la televizor și la știri. Fals, în realitate suntem conduși din umbră, de oamenii din afara țării noastre,
cu centre de comandă în SUA, Uniunea Europeană, Israel, Vatican, etc., iar cei pe care îi vedem la televizor și care ocupă anumite funcții în stat sunt doar niște instrumente în sistemul de exploatare ascuns pe care oamenii din umbră îl gestionează. Toți conducătorii din Europa de Vest care apar la TV sunt instrumente în mâna celor care conduc lumea pe bune din umbră. Toate problemele pe care noi românii le avem sunt cauzate de această conducere din umbră care are interese opuse intereselor neamului românesc. Din păcate, românii se îmbată cu speranța, iluzia că nu există un guvern mondial din umbră, deși acțiunile și deciziile lui le simțim zilnic pe pielea noastră. Însă nu toată lumea face față conexiunii și fiecare pricepe cât poate din lumea din jur. România este un stat suveran? Fals. În realitate suntem din 90 încoace o colonie a Imperiului Atlantist, NATO, SUA, Uniunea Europeană, FMI, Banca Mondială și a nebunilor din spatele acestor entități și suntem conduși din umbră. Intrarea în NATO a fost bună pentru România? Fals. Intrarea în NATO a însemnat distrugerea definitivă a propriei armate și eliminarea oricărei șanse de a ne mai putea apăra singur țara. Adică adio independență militară, independența teritoriului țării. Intrarea în NATO a însemnat creșterea riscului față de un atac extern în România din partea unui dușman al SUA. A însemnat soldați români morți în teatre de operațiune pornite de stăpânii SUA cu scopul de a coloniza noi teritorii. NATO este o forță a răului, face nenorocire organizată sub haină militară. Democrația SUA, o mare iluzie. Nu există democrație în SUA. Mese de oameni care muncesc în sărăcie pentru a ține în spate câteva elite putrede bogate, asta înseamnă democrație în SUA. Europa de Vest este civilizată. Fals. Țările așa zis civilizate din Occident, pe care le tot pupăm noi, că uite ce bine e acolo, s-au dezvoltat pe spinarea țărilor sărace, inclusiv pe spinarea României, dar chiar și așa bine și civilizat cum este în vest, tot despre nenorociri vorbim și acolo. Să nu aveți iluzia că europenii din Occident sunt liberi, nu sunt, sunt tot ca noi, doar că regimul lor de nebunie este puțin mai soft, la noi este varianta mai dură, colonizare, exploatare și distrugere. Intrarea în Uniunea Europeană a fost de bine pentru România? Fals. Intrarea în Uniunea Europeană a însemnat de fapt semnarea pactului cu diavolul și pierderea și mai accentuată a independenței economiei, a suveranității, a puterii de decizie, a resurselor minerale, a resurselor umane, a forței de muncă, a creierelor inteligente, etc. Legile se decid la nivelul Uniunii Europene, prețurile se decid tot la nivelul Uniunii Europene, viața noastră este gestionată tot de la nivelul Uniunii Europene. Intrarea în Uniunea Europeană s-a făcut după distrugerea industriei românești și privatizarea a ce a mai rămas, ca să nu cumva să producem ceva ce ar putea face concurență firmelor din vest. În felul ăsta, produsele românești sunt pe cale de dispariție, deci implicit economia românească, intrarea în Uniunea Europeană a însemnat pe scurt precetluirea statului de colonie al României. Ceaușescu a fost un dictator nenorocit care și-a asuprit poporul. Fals. În realitate, Ceaușescu a fost un patriot, un naționalist adevărat care a luptat până la moarte pentru binele României și al poporului român. Tot ce știm noi, mai ales ăștia mai tineri, despre Ceaușescu, sunt minciunile pe care ni le-a livrat presa vândută și controlată de Occident, Uniunea Europeană, SUA, în ultimii ani. Care este planul cu România în următoarea perioadă? Iohannis mi-a răspuns foarte dezvolt că se vor băga foarte mulți bani în România, dar există niște condiții ca în următorii 10-15 ani populația țării să fie redusă cam până la 14-15 milioane de locuitori. În același timp, Emil Străinu susține că trebuie să se vândă absolut toate activele, rezervele naturale și tot ce înseamnă bogății ale solului și subsolului corporațiilor străine,
țara rămânând cu absolut nimic și fiind condusă din exterior.